Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă filmare. De această dată vă voi prezenta modalitatea de înlocuire a plăcuțelor de frână pe puntea spate la acest Opel Astra ca model 2016 cu frâna de parcare electrică. Înainte de a trece propriu-zis la demontare, vreau să vă precizez că trebuie să treceți aceste motorașe în modul service și pentru aceasta vă recomand să urmăriți clipul dedicat în acest sens. Așa cum puteți observa, anterior am demontat roata și urmează să vă prezint pe mai departe ansamblul de operațiuni care trebuie parcurse astfel încât să finalizăm înlocuirea plăcuțelor. Vă doresc vizionare plăcută!
Cam în asta a constat înlocuirea plăcuțelor. Rămâne să trecem din service mode etrierele de pe spate și să strângem la cuplu prezoanele, piulițele și totul este în regulă. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă considerați că ce fac este util, vă rog să lăsați un like. Dacă aveți întrebări, puteți să le adresați în rubrica de comentarii. Vă salut și vă doresc toate cele bune. La revedere!